suntem un birou de proiectare axat în ultima perioadă, în general pe intervenții pe clădiri existente. Când ne-ați oferit varianta asta de a putea să fim căutați cu amănuntul în ceea ce știm să facem din punct de vedere al aplicării softului, ideea a fost îmbrățișată cu extrem de mare deschidere de întreg colectivul nostru și au fost niște emoții, evident, că știam că lucrurile nu vor ieși deloc în regulă, pentru că fiecare dintre noi a învățat să lucreze în Archicad intuitiv, deci nu a fost nimic profesional. Cumva ne-am calibrat între noi, ne-am format un mod de lucru comun, dar organic, fără o planificare în prealabil. Știam care e scopul acestui audit și știam ce știm noi să facem. Și a venit momentul, e adevărat că n-a trecut nici foarte mult timp de atunci, însă rezultatele au fost cumva anticipate. Oricum, a fost primul pas și totdeauna începuturile sunt grele, niciodată nu e ușor. Scopul nostru, de fapt, era să depășim momentul auditului și să ajungem la momentul adevărului ce trebuie să facem. Și pe urmă ați venit voi cu răspunsurile. Practic și cu niște promisiuni, că erau unelte cumva salvatoare pentru niște probleme pe care le aveam. Asta era reacția constantă, că nu ne venea să credem cât de ușor se puteau rezolva unele probleme cu care ne confruntam de ani de zile. Parcă de autodidact ești. Da. Dacă nu știi că poți să fac asta, poți să dai pe search pe Google vrei. Nu am avut o structură, pur și simplu, de la început, așa cum am început să învățăm fiecare și de asta se ajungea la genul ăsta de probleme. Adică noi, practic, căutam rezolvarea la o consecință a unei probleme pe care o aveam și tratam de fiecare dată consecința respectivă, nu știam care era baza. Fiecare lucra în modul lui. Unul rezolva o intersecție de pereți că schimba niște priorități, unul punea un fil peste, altul schimba alele și după aia când se dădeam de la unul la altul bat. E clar că de la momentul în care au fost încheiate aceste cursuri, lucrurile au devenit cumva mai simple. Suntem cu 3 proiecte pornite pe nou sistem de lucru, da. Lucrurile clar că au evoluat, inclusiv în partea de livrabile, rezultatele pe care le producem. E foarte motivant așa să vezi că poți realiza planuri, fațade, secțiuni, așa, dintr-o comandă. Ce a urmat auditului a fost făcut special pentru noi, că practic a fost tot colectivul nostru implicat și atunci era clar că inclusiv toată partea de expunere era cumva legată de domeniul activității noastre. Pe de altă parte, a existat o întreagă conexiune telefonică, cu întrebări punctuale pe ce ne ardea pe noi, adică lucrurile au fost dedicate activității noastre.